Ziua! Ce faceți? Eu am intrat astăzi ca să vă arăt cum mă machez și eu. Mai târziu trebuie să plec din casă și m-am gândit să mă machez și să vă arăt și vouă. Și să vă arăt totodată produsele pe care eu le am. Pentru cine nu mă cunoaște, eu sunt Denisa. Am 23 de ani și sunt supervisor al companiei Snap. Promovez și totodată probez și consum produsele acestei companii și sunt tare mulțumită de ele. Aș vrea să văd dacă intră cineva, să vedem dacă totul funcționează ok, dacă totul este bine. Mai apoi o să vă arăt produsele pe care eu mi le-am comandat din magazinul meu online. Să vă fac și vouă cunoștință cu ele, pentru că mie sunt tare dragi. Văd că se uite cineva. Bună, Vivi! Te salut! Mulțumesc că ai intrat în live-ul meu. Ce faci? Eu vreau să vă arăt câteva produse, doar că aș aștepta puțin unde îți faci unghiile. Nu mi le fac, nu sunt unghii cu gel, sunt unghii false. Înainte îmi făceam, când erau saloanele deschise, îmi făceam unghiile cu gel, dar acum e pandemia și asta nu ne mai putem face, nici nu am ca să mi le fac acasă, nici nu mă pricep prea bine la așa ceva și atunci aleg să mi le cumpăr din magazin și să mi le aplic eu. Observ că nu prea se uită, nu intră nimeni, dar nu e nicio problemă. Pentru asta o să încerc eu să distribui, dacă pot, cel puțin la noi în grup, că observ că nu e nimeni de la noi. Dar nu reușesc. Bun, o să intri probabil pe parcursul lumea, nu e nicio problemă. Vreau să vă arăt, nu știu dacă și pot aici, să vă arăt ce am eu aici. Trusa mea minunată, care o ador. Sunt creioane de tot felul, palete de conturi în fond ten și câteva rujuri, tuș, produse pentru make-up. Și cu ele astăzi o să fac make-up simplu, mai de toată ziua, cum o fac eu de obicei. Și o să vă arăt și vouă. Sper că muzica nu se aude foarte tare, pentru că sper să nu vă deranjeze muzica. Dacă se aude foarte tare, o să o opresc, nu e nicio problemă. Am pus-o ca să nu vă plictisiți și ca să nu ne plictisim să ascultăm împreună. Mie îmi place foarte mult muzica. Ceau, Iulia, te pup! Spune-mi, te rog, dacă se aude bine. Că de văzut cred că se vede, dar nu știu dacă se aude bine, pentru că am muzica pe fundal. Acesta la fel este o pensulă pe care noi o deținem în magazinul nostru online. Dacă sunteți interesate, fetelor, și vă doriți și voi o trusă de pensule, îmi puteți scrie un mesaj. Și eu o să vă spun care este prețul ei. Eu sper să fie totul ok. Observ că fetele de la noi din echipă nu sunt deloc. Te rog, Iulia, pune tu linkul de la live. Te rog, pune-l tu pe chat-ul nostru dacă poți. Nu știu dacă ești la noi în chat-ul susținere postării. Observ că nu e nimeni de la noi. Te pup! Dar reclamele nu le pot evita nici cum. Eu am un fond de ten. Așa. Acestea sunt doar, cum ar veni, un fel de monstre care au venit în paletă. Eu îl am pe acesta, numărul 02, dar mie mi se pare puțin că este prea închis pentru nuanța mea.
Așa că o să folosesc numărul 01, să vedem cum mă împac cu el. Deși nu știu dacă o să-mi prindă bine, o să-l încerc. Dar înainte de asta, cred că o să încerc totuși să-l aplic cu un burețel, pentru că de obicei nu mi-aplic fondul de ten cu o pensulă, dar am să încerc și pensulele noastre. Bună, Edith, bună, te pup, te rog frumos, Edith, pune link-ul pe pagina noastră la postări, că am observat că până acum nu a intrat nimeni de la noi și nici nu am anunțat că o să fac live, am făcut așa pe nepregătite, m-am luat prin surprindere. Înainte de a-mi aplica fondul de ten, o să îmi aplic acest lapte de machiant pe care eu îl folosesc în fiecare zi. Deocamdată nu am elixirul de care normal aș fi avut acum nevoie ca să nu pot, sorry. Ok, mersi mult, nu e nicio problemă, am văzut că a intrat cineva de la noi, nu e nicio problemă. Deși acum ar fi fost bine să-mi aplic elixirul, momentan nu îl am în coșul de cumpărături, o să mi-l achiziționez cât mai repede. Dar eu pot să folosesc ca bază, să zic, acest lapte de machiant. Pentru că îmi hidratează foarte bine pielea. Eu mă înțeleg foarte bine cu el. O să mi-l pun mai degrabă așa, mai simplu. I-am luat doar praful sau impuritățile care au fost pe față. Deși fondul de ten l-am aplicat și fără o bază sau o cremă pe față și am observat că nu rămâne uscat aici, mai ales în zona nasului. Deci se poate aplica, eu l-am aplicat și fără cremă și este ok. În general, fondurile de ten, când le aplici fără o bază, nu arată prea ok. Și eu vreau elixirul. Da, e foarte, foarte, foarte tare. Eu de-abia aștept să mi-l comand. Dar încă aștept, nu pot să pun comanda pentru că mai am încă cereri de la mine din familie și încă nu știu sigur cam ce produse își doresc și am zis când pun comanda o pun și pentru ei și pentru mine. Bună ziua și o zi cât mai minunată să ai. Mulțumesc asemenea și ție. Mersi mult. O să încerc să îmi aplic fondul de ten cu pensula, să văd dacă reușesc. Nu obișnuiesc să mi-l aplic cu pensula, dar o să încerc să văd. Nu, eu nu mă înțeleg bine cu pensula, nu știu de ce, dar nu mă înțeleg bine. Eu o să-mi aplic fondul de ten cu burețelul meu, ca de obicei, pentru că cu pensula nu mă înțeleg bine. Nu știu voi cu ce vă aplicați fondul de ten, dar eu m-am obișnuit de la un timp încoace să mi-l aplic cu burețelul. Este mult mai simplu și mult mai ok. O să-mi dau cu această nuanță, dar pentru că este o monstră, vreau să văd doar nuanța, nu neapărat să mi-l aplic ca și cum aș aplica fondul de ten. Aș vrea prima dată să văd care este nuanța, să văd cum arată. Dar, din păcate, pentru mine acesta este prea alb, iar acesta, care este numărul 02, cel care l-am pe față este 01, iar 02 este prea închis, așa că o să mă dau cu acesta, care este alb pentru mine aproape. Mai apoi o să revin cu celălalt, care este un pic mai închis. Voi ce faceți? Mulțumesc pentru susținere. Ce faceți voi? Cum e vremea la voi? La mine e foarte urât. Astăzi e o vreme foarte urâtă, ploioasă. Și îți dă așa o stare de moleșală, nu știu. Nu-i frumos. Zilele trecute la noi a fost chiar cald, a fost chiar super frumos. Am putut să stăm chiar și în tricou. Dar văd că s-a schimbat. La noi nu mai e frumos. S-a schimbat vremea. La voi? Cum este? Uite, o văd pe Ioana, te pup, Ioana, te salut. Dar mie mi se pare că este prea alb. Pentru mine. Nu știu, pentru voi. Asta depinde foarte mult de tenul fiecăruia.
Așa că acum mi-am aplicat acest fond de ten, nuanța 01. Îl puteți găsi așa, dar pentru mine este prea alb, așa că o să îmi aplic și acesta care este puțin mai închis. Să vedem cum o să iasă. Bună, dragă, bună, fetelor, vă salut, vă pup. Sper să nu fie un pic prea mult, pentru că mi-am aplicat și celălalt, dar trebuie să schimb puțin nuanța pentru că mi se pare că este prea alb pentru mine. Mulțumesc pentru inimioare, vă pup, fetelor, ce faceți voi, cum sunteți? De unde îmi scrieți? Pentru că observ că sunt și persoane noi care nu le cunosc. Spuneți-mi dacă vă deranjează muzica, adică dacă se aude mai tare decât mă aud eu, pentru că dacă se aude mai tare, o opresc, nicio problemă. Eu am pus-o ca să nu vă plictisesc, pentru că o să dureze puțin până o să fac un machiaj simplu și de zi. Așa, o să mai pun puțin. Nu vreau să-mi încarc. Oricum, data trecută când am făcut live-ul, când mi-am aplicat acest fond de ten doar, nu și celălalt, mi-am pus destul de mult, dar el nu încarcă. El îți lasă o față naturală. Absorbe foarte bine, intră foarte bine în piele. Deci îți lasă un ten, nu știu dacă se observă, dar dacă nu știi mai exact și dacă n-ai fi intrat de la început, n-ai fi zis că m-am dat cu un fond de ten, chiar cu două. Adică cu două nuanțe. Imaginați-vă cum ar fi arătat dacă aș fi folosit până acum deja două fonduri de ten, două nuanțe. Cum ar fi arătat? Cel puțin eu până acum am mai făcut acest lucru, dar cu alte fonduri de ten din comerț, pentru că obișnuiam, de acum nu mai îmi cumpăr, obișnuiam să-mi cumpăr și nuanțe mai deschise și mai închise și atunci le combinam, dar nu vreau să vă explic cum arăta după aceea. Aveam glet, cum mi place să zică la soțul meu, iar te-ai dat cu glet aveam pe față. Adică era foarte, foarte vizibil, cel puțin vara, la soare, nu, n-ai fi putut să ieși așa. Bun. Acum mi se pare că este mai ok, totuși nu se vede foarte mare diferența între tenul meu și nuanța la fond de ten. Este un fond de ten foarte bun. Eu vi-l recomand și vouă dacă vă place. Dacă doriți, puteți să îl achiziționați din magazinul meu online. Puteți să-mi scrieți un mesaj și eu vă spun care este prețul lui. Bun, o să merg mai departe. Hello? Hey! Din greșeală mi-am luat telefonul de pe silent. Se mai întâmplă. Bună, draga mea, bună, te pup, Moni. Nu știu cum să pun telefonul ca să mă vedeți mai mult pe mine, nu pe fundalul sau ceva de genul. Bun, o să-mi aplic puțin concealer. Nu știu dacă este nevoie, dar cât de cât puțin. Cam așa arată. Îl puteți găsi în geanta noastră de make-up, care eu o ador. Mi-am dorit-o foarte mult și, în sfârșit, în momentul în care m-am calificat, am reușit să mi-o achiziționez. O să-mi pun puțin aici, ca să nu se mai vadă atât de tare cearcănile. Și puțin în partea cealaltă a ochiului. Vreau să vă spun că eu nu sunt make-up artist, eu nu am făcut niciun curs de make-up. Eu mă fac așa cum eu știu și așa cum mie îmi place și vă arăt și vouă. Dacă și vouă vă place, eu mă bucur. Eu o să-mi aplic puțin și pe ploapă, cu degetul de preferință, pentru că cu pensula nu se întinde foarte bine, rămân dungulițe. Așa. Moni, ce faci, Moni? Nu zici nimic? Te pup. Am văzut că ai intrat, te salut. Moni este mentorul meu. Draga mea, Moni mea. Îmi place mie să-i spun, Moni meu. Bun, după ce mi-am aplicat concealerul, o să revin cu... Eu de obicei nu fac conturul feței, pentru că
Sincer să fiu, nu mă pricep la asta. Cu ce ne încânți azi, draga mea? Uite, cu un make-up simplu. Așa de toată ziua. Cu nimic complicat. Mă fac doar așa. Ca să mă vedeți și voi. Ca să arăt și eu bine. Mai târziu trebuie să-și plec undeva și ca să nu ies nemachiată din casă. Bun. Mai departe. Tuțulescu Maricela, te salut. Mulțumesc fetelor că îmi sunteți alături. Spuneam că eu nu obișnuiesc să fac conturul feței pentru că, sincer să fiu, nu prea știu să îl fac. Uite, aici am trusă cu culorile noastre superbe. Bună, Ramona, te pup! Ieri n-am mai reușit. Ieri aveam programat să fac un live de make-up cu Ramona și n-am reușit pentru că am avut ceva probleme de rezolvat. Și astăzi am intrat așa pe nepregătite. Nu a fost nimic programat. Da. Aici am ca un fel de pudră, se poate folosi și umedă, adică cu un burețel umed, o putem folosi pudra. Nu știu. Aș face un conturing al feței, dar nu mă pricep și mai bine nu fac, că fac vreo nebunie. Mai încolo o să mă învăț și cu asta. Posibil. Și apoi o să vă arăt și cum fac un conturing al feței, după ce o să intru într-un live cu Ramona și o să văd cum face ea. Da, am exemplu de la cine să iau. Bun, o să mă fac cu pudră. Vreau să văd cum mă înțeleg cu... Mi se pare că este puțin mic, cam mică. Îmi place aceste pensule de la noi, doar că am obișnuit cu ale mele și atunci o să le folosesc pe ale mele, pentru că m-am obișnuit cu ele și nu mi-e greu să-mi ies din mână. Sper să nu fie prea mult și este prea închis la culoare. Da. Nicio problemă, că luăm altă nuanță mai deschisă. Nu-mi place, mie nu-mi place când mi se mutăresc pensulele pe margine, am o problemă cu asta, să fie totdeauna îngrijite. Deși nu poți să faci așa ceva, când te machiezi trebuie să le mutărești, să... Ia uite câte zboară pe aici. Cum e asta? Asta e mai ok. Dar nu o să-mi aplic foarte mult, pentru că nu vreau să-mi încarc. Aici mi-a rămas pata de la cealaltă. Se vede puțin? Cred că da. Bun, o să-mi aplic puțină pudră doar, pentru că nu sunt adepta. Îmi place să am fața încărcată. Îmi place să fie mai simplu, să fie o față naturală, nu o față încărcată, nu mă duc la nuntă, nici la un botez, nici la o petrecere. Atunci când ieșim din casă la un eveniment, atunci da, putem avea fața mai diferit, mai încărcată, mai altfel. Dar așa, când ne facem pentru zi de zi, nu este nevoie. Bun. Aceasta este pudra pe care am folosit-o. Pensula este a mea. Da, dacă vreți pensulele le am aici. Nu, mi-este foarte greu să mă desfac de lucrurile mele, deși mi-am comandat acum o grămadă de produse de make-up de la compania noastră Snap. Mi-e un pic așa să mă desfac dintr-o dată de toate, pentru că mi-au fost și îmi sunt dragi, sunt achiziționate în timp și mi-este puțin greu să renunț dintr-o dată la ele, dar o să mă obișnuiesc. Frumoasa mea, te pup! Te pup, Maria! Frumoasa mea, fata mea din echipă, de care sunt atât de mândră și așa de dragă mie. Nu mai pot de ea. Te pup! Așa, o să merg mai departe. Mi-am aplicat fondul de ten. Mi-am dat cu puțin de concealer pe ploape și sub ploape pudra. Și acum aș vrea să merg cu o culoare la ochi. Să vedem. O să vi le arăt toate la timpul lor. Aici am rujurile.
doar că v-aș ruga să rămâneți alături de mine ca să și vedeți până la sfârșit cum va arăta make-up-ul meu. Nu sunt make-up artist, dar îmi place să fac asta, să mă îngrijesc, să mă machez. Așa că v-aș ruga să rămâneți alături de mine ca să vedeți până la final. Nu știu ce să-mi aplic la ochi. Așa e, când ai mai multe, nu știi ce să faci. O să-mi aplic de aici o culoare. Să vedem ce o să iasă. E prima dată când le folosesc. Ce preț au pensulele. Scrie-mi, te rog, un mesaj în privat sau o să revin eu cu un mesaj după ce termin live-ul, pentru că prețul nu îl putem da în live-uri sau în comentarii. O să revin eu în privat cu detalii. Așa. Bun. O să încerc totuși să le folosesc pe astea. Să vedem cum sunt. Vă ador, fetele mele. Mulțumim, Moni, și noi te adorăm. Așa, am aici o pensulă care nu știu dacă mă va ajuta atât de mult, dar o să încerc. Nu știu ce fac, cum niciodată nu știu ce fac când mă apuc de un make-up. Încep cu ceva și termin cu altceva, îmi pun ceva în gând și termin cu altceva, dar o să încerc să văd ce iasă. Nici nuanțele nu le cunosc, pentru că sunt noi nouțe, abia le folosesc prima dată. Sunt nuanțe foarte drăguțe. Dacă vă doriți să aveți parte de aceste minunate produse, aceste minunate palete, puteți să-mi scrieți un mesaj privat. Ele se pot achiziționa din magazinul nostru online, dar nu se pot achiziționa aceste, pentru că am avut foarte multe persoane și, din păcate, după live-ul care l-am făcut când am prezentat geanta, foarte multe persoane mi-au zis, vreau și eu paleta aceasta. Aceste palete nu se pot achiziționa singure, se pot achiziționa doar într-o geantă plină de make-up. Deci nu se pot lua aceste palete pe bucăți, din păcate. Am avut foarte multe persoane care m-au întrebat și mi-au spus că vor să le pun și lor comandă, dar din păcate nu se poate. Bun, o să văd cum arată această nuanță. Este un maro, un bej, aș putea să-i spun. Mi-ar place să-mi fac o umbră, dar nu știu cu ce. Eu sunt foarte nehotărâtă. Atunci când fac un make-up, încep cu ceva și termin cu altceva, dar pe parcurs vom vedea ce iasă. Dacă aveți răbdare să stați alături de mine. Eu mă bucur că îmi sunteți alături și vă mulțumesc că sunteți aici. Spuneți-mi dacă se aude muzica prea tare. Am tot întrebat, dar nu mi-a spus nimeni nimic. Eu sper că nu. Să nu vă deranjeze și să nu cumva să mă auziți rău. Profit de acest moment că fetița mea doarme și am intrat în live cu voi, dar cred că s-a trezit din câte se aude. Da, am mare noroc că tati este alături de mine și mă acoperă. Se poate, dar la bucată, nu în paletă, Deni. Te numesc mare drag. Da, doar că, nu știu, poate greșesc eu, dar sincer să fiu, nuanțe de genul nu am văzut nici la bucată. Ramu, spune-mi dacă nu e așa, ca să nu facem o prostie. Adică am văzut că sunt câteva nuanțe care le poți cumpăra pe bucăți, dar, de exemplu, această nuanță eu n-am văzut-o. Dăm un exemplu, știi? La asta mă refer, Ramu. Sunt și foarte multe produse care le putem lua pe bucăți, într-adevăr, dar nu știu dacă sunt toate nuanțele. E ok, nu? E tare muzica asta liniște. Mulțumesc frumos! Sper să vă placă și vouă. Îmi place foarte mult muzica. Vorbesc cu voi și închid aici și nu mă concentrez. Așa. Am aplicat această nuanță, care nu se vede atât de tare, de asta și este ideea, ca să nu fie un make-up foarte încărcat. Mai apoi
vreau să-mi fac o umbră. Dar nu știu dacă aceasta mă va ajuta. Nu cred. S-a trezit fetița mea. Nu o să încerc cu asta. Mai bine o să-mi curăț această pensulă și o să fac tot cu ea și o umbră. Da, sunt toate culorile. Super! Eu nu am văzut. M-am uitat, dar nu le-am văzut. Nu știu, poate nu m-am uitat eu bine. Așa că dacă sunteți doritori și vă doriți nuanțele acestea, le găsiți la noi în magazin. O să încerc să-mi fac o umbră cu... Nu știu dacă o să iese, dar o să încerc. Facem o probă cu aceste nuanțe, deși este o nuanță destul de închisă. Nu m-am făcut niciodată cu culori atât de închise, pentru că eu sunt adeptă la natural. Dar o să încerc. Să vedem ce o să iasă. Sunt curioasă. Da, sunt culori foarte pigmentate, ceea ce îmi place enorm de mult. Am foarte multe, dar stai și te chinui să tragi o dungă așa, cu aceste produse nu trebuie să te chinui, pentru că imediat ai rezultatul pe care ți-l dorești. Numai că mie mi-este foarte greu să mă acomodez cu pensule. O să încerc să vă arăt și vouă că sunt bune, adică le poți folosi într-un make-up, doar că mie mi-este foarte greu să mă acomodez cu ele, pentru că eu, folosind zilnic tot aceleași pensule, atunci când le schimbi, te simți oarecum nu mai ești atât de confortabilă. Așa. Am văzut la Ramona că ea prima dată își face sprâncenele. Eu nu prea obișnuiesc să le fac tot timpul. S-a trezit fetița și te urmărim împreună. Te pup, tati. Mulțumesc, tati, te pup. Ce drăguț. Da. Eu sunt în baie și el este în living cu fetița. Da, eu am intrat când ea era adormită, deja când dormea. Acum s-a trezit pe parcurs. Da, nu-i problema, că e o fetiță foarte cu minte. Mulțumesc lui Dumnezeu, chiar nu pot să zic nimic. E un copil minune. Un copil care ni le-am dorit enorm de mult. Atât eu cât și soțul meu. Și nu... Asta mă și ajută. Că este un copil foarte cu minte. Stă liniștită. Dacă e schimbată și e mâncată, aproape că zici că nici nu ai copil în casă. Sunt foarte norocoasă, într-adevăr, în privința aceasta. Bun, am încercat să fac o umbră. Eu sper să aveți răbdare să rămâneți cu mine, pentru că eu mă dechisesc foarte mult, până îmi fac eu ceea ce vreau, până ajung eu la rezultatul meu, pe care mi-l doresc. Bun, mi-am făcut o umbră cu acest maron. Eu sper să fie cât de cât egale. Nu sunt egale. Bun. Spuneți-mi voi ce faceți. Nu mi-a spus cum e vremea la voi. Eu v-am spus că aici la mine e foarte urât. Și mai devreme aveam și o stare foarte ciudată. Așa de moleșeală, de oboseală, și de am și zis, hai că intru într-un live cu voi și îmi revin, instant. Bun, am aplicat această nuanță pe ploapă, aceasta, iar cu această nuanță mi-am făcut o umbră. O să merg mai departe cu următoarea nuanță. O să merg aici, pensulele, pentru că eu nici măcar nu le-am scos din trusă și eu o să le am aici, ca să nu mai tot iau trusa de 50 de ori în mână. Că voi deja știți că această trusă o puteți achiziționa din magazinul meu, dar trebuie să-mi scrieți. O să le pun aici ca să pot să le folosesc mai ușor, să nu mă tot întind până în spate și să tot iau pensula de 1000 de ori. Mă scuzați doar 2 secunde. Să vă bucurați de păpușa voastră, e femeie minunată care te susține. Mulțumesc din suflet, da, într-adevăr, așa este. Tati este cel mai mare
susținător al meu. El mă susține foarte mult și mă ajută foarte mult. Mulțumesc Dumnezeu că ești, că altfel multe n-ar fi fost la fel. Așa, astea o să le pun aici. Cam urât azi vremea în Cehia. Wow, super, din Cehia. Aveți, abia aștept să vă cunosc personal. Și noi, Moni, de-abia aștept să vii la mine. Te aștept, te tot aștept, dar nu mai vii. Bun, mergem mai departe. Nu mai știu ce să-i fac la părul ăsta. Dragele mele, dacă vreți să vă faceți breton, nu vă faceți. Eu vă spun din proprie experiență, mi-am făcut breton și după 3 zile, pac, l-am prins aici și de atunci aici a rămas. O crescut până aici, cred că l-am acum, dar nu-l mai dau jos. Deci nu, fără breton. Eu una nu mai vreau breton. Câte zile trăiesc. Am simțit la un moment dat nevoia să îmi fac un breton pentru că simțeam nevoia de o schimbare. În acea zi am fost încântată. A doua zi când m-am trezit și mi-am văzut părul cum stă în toate direcțiile, am zis nu mai îmi trebuie breton, câte zile 3. Și gata. Mi-a dispărut pofta. Vin, ți-am spus în weekend ca să știi. Hai, Moni, hai. Ce e astăzi? Nici nu știu. Joi. Da. Astăzi e joi. Mai puțin. Bun, acum o să-mi aplic de aici, din această paletă minunată, care este foarte pigmentată. O să-mi aplic o altă nuanță. Și eu cred că ar merge aceasta. Voi ce părere aveți? Eu cred că tot aceasta ziceți și voi. Îmi plac și celelalte pentru că sunt foarte, foarte pigmentate și super, arată super frumoase. Dar poate pe viitor o să le încerc și pe astea. Dar momentan eu cred că asta ar da bine. O să iau o pensulă. O secunde că nici nu știu pe care să o iau. Cred că asta ar fi ok. Asta, da. Și o să încerc să-mi o aplic această nuanță care cred că este foarte, foarte pigmentată. Uitați cât de tare și puțin am pus doar pe pensulă. O să mi-o aplic în pliu ploape, cred că așa se spune. Ramona, ia spune tu că tu ești cu make-up-ul. Nu știu de ce, dar în general când mă machez, îmi place foarte mult pe ploapă să am sclipici. Adică să fie sclipicios, să arate bine. Cam așa arată, deocamdată, dar nu rămâne așa. Pentru că o să mai aplicăm. Așa. Cum vă spuneam, eu nu am făcut cursuri. Eu mă fac doar așa cum mie îmi place. Și pentru că mi-am luat această trusă pe care mi-o doream, m-am gândit să intru în live să vă arăt și vouă cum mă fac eu. Bun, mi-am aplicat această nuanță. Nu știu cât de tare se vede la voi. La mine în oglindă se vede destul de ok. O să revin cu o altă pensulă pe care nu o avem noi, din păcate. Dar e posibil bine cu ale mele și mi-e greu să mă despart de ele. Nu asta. Ups. Stai că nu mai știu unde mi-e acum. Și când ai mai multe, nu mai știi ce ai, unde ai. Aici. O să mai vin o dată cu pensula mea, care este mai micuță, să mai accentuăm puțin, pentru că mi se pare că este un pic cam șters. Așa. Și aici încă puțin. Bună, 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 bună! Mă bucur că îmi sunteți alături. Mulțumesc frumos pentru susținere. Sper să și vă placă ceea ce eu fac aici. Așa, acum avem aproape același lucru la ambele ploape. Bun. Încă n-am încercat un maro atât de intens până acum. E prima dată când mă fac cu așa maro. Deci este prima dată când
probez aceste produse de la noi. Și prima dată când fac un make-up de genul, pentru că, v-am spus, eu sunt adepta natural de mult. Așa, acum o să merg mai departe. O să încerc să nu se vadă diferența foarte tare dintre aceste două nuanțe și atunci o să îmi aplic, cred că o să încerc cu puțin. Dacă aș fi avut, trebuia înainte să intru în live, să-mi fac loc să mi le pun toate pe masă și când am nevoie de o nuanță să le iau de pe masă direct. Dar masa mea e micuță și nu am spațiu suficient să fac asta. O să încerc să fac o... Doamne, tot până la urmă ar trebui să mi le pun undeva deschise, că așa vă plictisiți și voi să mă tot uit de 10 ori la ce nuanțe, dar încă nu am habar de ele, încă nu știu care cum, pentru că nu le am de foarte mult timp. Bun, eu fac cu pudru, de obicei cu o culoare deschisă, dar având în aceste palete, o să încerc cu pudra, de ce nu? Dar asta este un pic prea închisă. O să încerc pe aceasta. Eu fac trăznăi, nu vă mirați de mine, că eu combin, eu folosesc fel și fel de lucruri, fel și fel de trucuri. Eu le folosesc, eu nu țin cont de așa trebuie, exact așa trebuie să faci. Nu fac cum îmi place mie, cum cred eu că funcționează mai bine. Și gata. Cui îi place să facă și el, cine are tactica lui și lucrează în felul lui și așa, atunci să continue în continuare cum le place lor să facă. Bună, nu. Ali, mai bine zic Ali, că nu pot să pronunț. Bună, Ali. Vă salut, mersi fetelor că sunteți alături. S-a supărat fetița mea. Bună, am făcut cât de cât să nu se vadă foarte multă diferența, adică să nu fie o umbră foarte tare. Așa, cât de cât. Bun, acum o să, nu știu, să fac tot ochiul și apoi să trec la sprâncene. Nu, o să trec la sprâncene acum direct și apoi revin la ochi. Așa, am aici o grămadă de creioane care le aveți și o să le aveți și voi dacă vă comandați trusa. Le aveți pe toate într-o singură trusă. Și o să încerc să-mi aleg o nuanță pentru sprâncene. Dar nu știu dacă mă împac cu... O să încerc totuși să văd ce iasă. Asta e prea deschisă parcă pentru mine. Deși pare destul de închisă la nuanță, dar pentru mine este deschisă. Și asta cred că e la fel de deschisă. Da. Nu, pentru mine nu sunt. Sprâncenele cu culoare așa mai ștearsă, mai mult un maron închis ar merge la mine. Uite, am găsit aici o culoare interesantă și care cred că o să funcționeze. Sper. Nu prea obișnuiesc să-mi fac conturul la sprâncene pentru că e destul de des și nu prea obișnuiesc să le încarc, dar o să încerc de data asta să fac totuși ceva, să se vadă o mică diferență.
când mă concentrez pe ceva, nu prea vorbesc. Și ăsta e un defect la mine atunci când intru în live, pentru că atunci când mă concentrez pe ceva, nu prea vorbesc. Mai de o secundă să închid ușa, că se aude de afară. Așa, am revenit. Nu vreau să fac o foarte mare diferență. Pentru că mie nici nu-mi stă bine să am sprâncenele foarte conturate. Mi-aduc aminte când l-am cunoscut pe soțul meu, o făceam cu negru. De multe ori le-am întrebat, Doamne, cum ai putut să te uiți la mine? Tu ai văzut ce sprâncene aveam? Dar așa era atunci, aveam și eu. Nici nu aveam 18 ani împliniți, mai aveam încă 2 luni până împlineam 18 ani când l-am cunoscut pe soțul meu. De multe ori zic, Doamne, mai vedem, ne mai uităm pe poze, că na. Și de multe ori zic, Doamne, cum te-ai uitat la mine? Uite-te ce sprâncene aveam. Dar pe parcurs oamenii se mai schimbă, se schimbă și fizionomia, își schimbă și ei modul lor, felul lor de a se îmbrăca, felul lor de a se machia în cazul meu. Bun. Eu sunt puțin mai perfecționistă de fel și de aia mi-a atâta ca să-mi fac sprâncenele. Așa sunt eu, de felul meu, o fire mai perfecționistă, să fie totul perfect, să arate totul bine, să... Bun, cam așa arată acum sprâncenele mele. Bun. Mult timp mi-am dorit să mi le tatuez, dar cred că nu e cea mai bună alegere. Nu. Pentru că înainte le aveam foarte, foarte subțiri și atunci nu reușeam nici cum să le aduc la normal și multă vreme mi-am dorit să mi le tatuez, dar după aceea am renunțat la ideea din cauza la gândul că mă doare. Bun. O să trecem din nou la ochi și o să încerc, deși de la emoții s-ar putea să nu îmi iasă, o să încerc să-mi fac o linie cu tușul. Și acest tuș, de asemenea, îl găsiți la noi în magazinul nostru online. Dacă vă doriți acest tuș, puteți să-mi scrieți un mesaj. Văd că mai sunt puține persoane care au rămas. Dar eu vă mulțumesc că sunteți aici și că îmi sunteți alături. Bun. Nu știu dacă vouă, de obicei, vi se întâmplă ceea ce mie mi se întâmplă. Întotdeauna, la un ochi, linia mea de tuș e perfectă și la celălalt nu mi iasă la fel. Ca la prima, de exemplu. Nu știu dacă la toată lumea se întâmplă lucrul ăsta, dar mie, de obicei, asta mi se întâmplă. Cred că mai sunt și alte doamne care au pățania asta, ca să zic așa. Pățiți și voi așa? Aveți și voi problema asta? Cu tușul, care folosiți tuș? La un ochi să vă iasă bine și la celălalt să nu-i mai dați de cap? Eu mă gândesc că poate și din cauza că nu mă fac zi de zi. Poate dacă te faci zi de zi, poate atunci îți intră în mână, în instinct și poate atunci nu mai e această problemă, mă gândesc eu, nu știu. Poate fi și asta o problemă. Eu mă înțeleg foarte bine cu tușul acesta, deși am încercat fel și fel, pentru că
De obicei cu pensulele nu mă înțeleg prea bine. Am încercat foarte mult timp tip stilou. Iar acum am revenit din nou la acesta lichid. Dar mă înțeleg bine cu el. Mie îmi plac în general produsele pe care mi le cumpăr din compania noastră. Sunt produse foarte ok. Eu mă înțeleg bine cu toate. Și, sinceră să fiu, chiar și peste, nu știu, peste un an, 2, 3, poate dacă noi mai fi în această companie, nu aș renunța la produse, sinceră să fiu. Deci în continuare mi le-aș cumpăra. Pentru că sunt produse foarte ok. Sunt produse care sunt certificate de Ministerul Sănătății. Avem o gamă foarte largă de produse. Eu încerc să și vorbesc cu voi, să fac și treaba, numai că cu tușul e un pic mai dificil. Cel puțin la mine, eu când vorbesc, ori greșesc, ori nu fac bine, ori nu fac. Dar încerc să nu vă plictisesc, pentru că este primul meu live în care intru și mă machiez și nu aș vrea să rămân aici singură, nici nu aș vrea să vă plictisesc, să vă țin prea mult și încerc să comunic cât pot de mult cu voi. Bun. Da, exact ce spuneam. Una am făcut-o mai groasă, adică în partea asta în față, și una mai subțire. Mai 2 secunde. Să încerc să o și corectez. Unde vrei să pleci? Deci tu aici rămâi. Clar că aici rămân, dar cine nu știe nimeni ce-ți rezervă timpul. Ziceam așa doar că dacă, Doamne ferește, odată o să ies din această companie, ceea ce nu se întâmplă, dar să dăm cu presupusul, ziceam că n-aș renunța la aceste produse, adică mi le-aș achiziționa în continuare. Nu aș renunța la ele, clar. Așa. Bun, mi-am aplicat și tușul. Nu cred că sunt amândouă egale. Nu cred. Pentru că niciodată nu reușesc să le fac egale. Așa. Acum o să îmi aplic mi-aș aplica și genuțe. Dar nu știu ce să fac. O să-mi aplic un rimel pe care nu-l avem noi în companie, pentru că al meu, care l-am, e defect. Produse de calitate superioară, așa este. Sunt produse minunate pe care eu le ador și mi-mi plac foarte mult. Bun, o să termin ochii, apoi o să revin. O să mă fac la obraj, cu blush și ruj și apoi o să fie final, o să vedeți finalul. Mi-aș fi dorit să-mi aplic și gene, dar nu am momentan unele care să mă înțeleg bine. Adică am câteva, dar le-am folosit și ca să le aplic de a doua oară mi-e un pic mai greu, pentru că nu se mai aplică atât de ușor ca și primele și nu vreau să stric tot machiajul pe care l-am făcut. Așa că în următorul live pe care îl voi face, îmi voi aplica și gene false, pentru că mie îmi plac foarte mult. Adică eu cred că genele false schimbă foarte mult make-up-ul, fața, ochiul. Arată în alt fel. Un make-up făcut cu aplicat gene false este total diferit. Cel puțin asta este părerea mea. Nu știu dacă și al voastră, dar mie îmi place foarte mult să-mi aplic. Abia aștept să-mi ajungă și mie. Tușul, cred că la tuș te referi.
Da, este foarte bun. Eu mă înțeleg foarte bine cu el, v-am spus. Și înainte foloseam tip stilou, dar am renunțat la ele. Pentru că mi se pare mult mai ok al nostru din companie. Și nu doar la el, am renunțat la multe produse de care eu înainte le foloseam. Uite, de exemplu, astăzi majoritatea produsele care le-am folosit, adică majoritatea, în afară de acest rimel, pentru că cel de la noi din firmă nu l-am, dar nu este ok, este defect. Am folosit doar produsele de la noi din companie. Pentru că sunt curioasă să le testez și să văd cum sunt și care este de fapt calitatea lor. Pentru că eu sunt de părere că e una când te aud pe tine și văd la tine și una când am eu și îl folosesc eu. Bun. În partea de jos nu prea obișnuiesc să mă fac pentru că îmi încarcă. Dar nu. Puțin, dar foarte puțin. Bun, foarte puțin rimel. Așa. Sunt foarte, foarte curioasă să văd cum arată, ce rezultat dă rimelul nostru. Sunt foarte, foarte curioasă. Am făcut o trăznaie, ca de obicei, nu știu de ce, dar întotdeauna ating puțin, dar nu nicio problemă că s-a dus, ating puțin cu rimelul pe ploapă. Valiza noastră, da, valiza noastră e minune. Eu o iubesc, E atât de dragă, Doamne, e superbă. Îmi place foarte mult. Aici cred că trebuie să pun mai multă pudră. Dar nu e nicio problemă. Bun, acum o să revin cu ce am. Aici am pudra. Nu, cu pudră nu mă mai fac. E destul. Dar o să mă fac cu această minunăție. Wow, super! Mulțumesc frumos! Vă pup! Nu știu dacă vă place ceea ce eu am făcut până acum. Este un make-up simplu de... Nu știu dacă este de toată ziua, dar oricum... Adică nu sunt culori foarte pătrunzătoare, foarte... Poți să-l folosești când... Nu știu, mie mi-ar place așa să mă duc, nu știu, la cumpărături, de exemplu. Mie îmi place să mă machez, să am grijă de mine, indiferent de oriunde m-aș duce, nu contează. Îmi place să arăt bine. Și cred că și vouă la fel, că așa suntem toate. Noi ne dorim să arătăm bine, să fim frumoase, să... Vreau prima dată să văd cum arată. Cam așa arată. Nu cred că este asta. Nici nu știu, Ramona, dacă poți să-mi ziceai tu că acesta este pentru conturul feței? Nu. E prea sclipicios să fie pentru conturul feței. Nu mai mi-aduc bine aminte. Ăsta îl las aici pentru că o să-l folosesc. Bravo, ești tânără și frumoasă. Mulțumesc din suflet, mulțumesc la fel. Ăsta, cred că... Da, ăsta e prea tare. Sunt produse foarte, foarte pigmentate. Nu știu dacă se vede, dacă se focusează. Dar sunt... Unde era celălalt? Ăsta. Sunt produse foarte, foarte pigmentate. Deci eu așteptam să fie o trusă ok la banii ei până la urmă, dacă o luăm așa. Dar nu mă așteptam să fie atât de pigmentate, sinceră să fiu. Deci sunt produse, wow, pe mine mă lasă cu gura căscată. Încă nu am avut produse atât de pigmentate și așa de bună calitate, încă nu am avut. Deși mi-am tot cumpărat o grămadă și am tot încercat fel și fel. Mi-aș face pomeții, dar nu știu sincer
care aș putea să mă fac, pentru că cea care îi ziceam la Ramona, și Ramona nu cred că mai e aici, că a ieșit, cea care îi ziceam la Ramona, mie mi se pare că nu este pentru obraj. Asta. Dar o să încerc totuși să vedem. Adică cum se vede. Asta până la urmă cred că tot pentru contouring. Nu râdeți de mine, pentru că eu sunt la început și nu le știu. V-am zis, până nu intru într-un live cu Ramona, că ea are trusa deja și e aproape pe gata, nu știu care, cum, ce sunt. Eu mi le-am cumpărat pentru că mi le doream și mie îmi plac. Dar acum, știi cum îi vorbea Dumnezeu cu Mila? Ce-o face cu ele, o vedea pe parcurs. Dar, totuși, o să îmi aplic cel care ziceam că e prea roz. Facem o probă, nu-i problemă. Că de-aia am intrat, să facem probe. Data viitoare, când o să intru, promit că pe masă o să le am pe toate înșirate, ca să nu vă mai plictisesc cu de 50 de ori. Că poate vă plictisiți, dar nu am spațiu aici să mi le pun pe toate. Și atunci le tot închid și le deschid. Sunt curioasă cum arată. E roz, roz, roz. Roz, roz. Nici nu știu cu ce să mă fac în obraj. Ba nu, că e super fain. Uite ce lumină îți dă. E roz, roz. Dacă aș face așa și mi-aș pune ceva peste ca să nu se mai vadă atât de roz, cum ar fi oare? Așa mi se pare că e prea roz. Nu iasă bine așa. Nu râdeți de mine, da? Hai că nu plictisești, așa înveți. Încearcă și ai, te convingi, doar așa poți să vezi beneficiile. Așa e, da. Păi dacă nu încerci, n-ai de unde să știi. Unde ești, Ramona, că ai plecat? M-ai lăsat aici la greu. Eu încerc, nu râdeți. Dacă râdeți treaba voastră, da, eu le încerc pe toate și acum ce-o ieși. Acum că sunteți voi aici și vă uitați la mine, treaba voastră. Uite ce dungă mi-am tras aici. Depinde și de lumina pe care o ai. Da, așa e foarte mult. Am chiar geamul am în spate și ia uite cum se vede tare aici. Deși mie nu mi se pare să se vadă așa tare. Nu o să mai fac eu foarte multe trăznei, că așa am făcut până acum. O să o întreb mai bine pe Ramona care mai exact îi, pentru că nu știu, sinceră să fiu. Adică mie mi se pare că ăsta, voi ce părere aveți? Stați că vă arăt vouă, poate îmi dați voi un sfat. Mie mi se pare că ăsta e prea roz ca să fie fard blush. Deși pe el scrie fard. Mi se pare că e prea roz și mi l-am aplicat și eu aici, după cum vedeți. Dar mi se pare că e prea roz pentru blush. Iar acestea sunt parcă prea negre pentru blush. Nu o să mai impun nimic deocamdată. Las așa pentru că nu e chiar așa de rău, deși am aplicat în două părți diferite, pentru că nu știu care mai exact îi. Am făcut probă pe fața mea, teste am făcut pe mine, aici cu voi, în live. Dar nu-i problemă, că învățăm din greșeli, da, Doamne, iată-mă. Să fiu prima greșeală care o fac, da, așa credeți voi, e a mea. Nu-i problemă. Bun, asta o lăsăm pe altă dată, ca să nu mai fac să mai pun altceva, că oricum e destul prea mult, oricum e ok și așa, nu e chiar așa de rău. Merg mai departe cu un ruj. Aș putea să-mi pun un ruj. Sau aș putea să pun asta, ca să nu las make-up-ul, deși nu este de la noi, ca să nu las make-up-ul nostru așa. O să-mi pun asta. Așa. Puțin așa. Ca să nu stricăm tot ce am făcut. Să nu ziceți că arăți minunat. Mulțumesc frumos. Da, îmi închipui la cât de multe culori am probat aici. Minunat arată. Dar mulțumesc din suflet. Mulțumesc frumos. Rujul. Da, pun și rujul. Da, așa. Acum pun. Nu ies. Mi-am pus doar puțin pe obraj ca să nu rămână așa
neterminat. O să-mi pun un ruj. Dar dați-mi voi o idee ce fel de ruj să-mi pun de aici. Care credeți voi că mi s-ar potrivi? Eu, sinceră să fiu, aș merge pentru că este un make-up nici prea închis, nici prea natural. Eu aș merge pe o nuanță de gen, cred. Rujul. Da, ruj. Acum l-aplic. Mulțumesc frumos. Nu ies fără ruj, nu ies. Aș încerca această nuanță, deși cred că o să fie puțin prea roz. Dar încercăm, că pe buze se poate șterge. Din obraj mai greu am șters eu ce am pus acolo, dar pe ruj, de pe buze putem șterge mai repede, mai ușor. O să aplicăm rujul acesta. Să vedem cum arată. Dreapta jos. Da. Asta? Nu, asta e prea închis. Nu pot acum așa. Dreapta jos. Da, asta e dreapta, clar. Nu, celălalt. Da, bine, e bine. Că eu țineam pensula invers. E ok și ăla. Sau este prea roz? Ce ziceți voi? Așa parcă zici că sunt o păpușă. Nu, o să încerc maro. Ștergem. Da, așa, ca să vedeți voi nuanța. Nu știu cum se vede. Stai să fac eu mai întuneric aici. Că nu mă vedeți poate chiar atât de bine. Acum se vede cred că mai bine. Aceasta este această nuanță, da? O să șterg. Și o să-mi aplic alta. Pentru că mi se pare că e puțin prea roz. Uite, se ia și foarte ușor. Dacă nu aplici foarte mult. Așa. Să-mi șterg puțin și asta. Nu iau altă colorat. Mai spuneți și voi ceva, mai întrebați-mă și voi ceva, ca să avem ce să discutăm, să nu vă plictisesc, dragilor. Spuneți-mi și voi ceva. Încearcă pe ce din mijloc se vede. Merge pe maro, Deni. Pe maro. Da, asta ziceam și eu că îl încerc acum. Cel maro. Cel din mijloc. Asta mi se pare că e un pic... Da, o să încerc și pe ăsta. Bună, Guga, te pup! Mulțumesc, fetelor, că ați intrat. Uite, cine mi-a zis? Medalina mi-a zis că cel din mijloc. Ia să vedem. Hai că facem aici teste. Nu e nicio problemă, că îl ștergem imediat. Dacă nu ne convine, punem altul. Până reușim să punem unul care stă bine. Ce ziceți? Nu arată chiar atât de rău. Dar nu este puțin prea încărcat partea, adică make-up-ul nu e prea încărcat pentru un așa ruj. Uite, eu o să încerc să mi-l fac cu asta și îmi ziceți voi cum arată. Hai, ne fă economie. Ai de unde să alege. Da, așa-i. Nu fac economie. Nu nimic, îl dăm jos și îi punem altul. Dacă nu. Partea de jos. Este primăvară și merge. Fă jos cu asta și buza de sus, altă culoare. Da, cum ar fi să fac așa dungi cu toate nuanțele. Bun. Asta l-am probat. Hai că vă mai fac și alte demonstrații. Că vorba lui Medalina, am de unde să fac risipă. Vorba aia. Așa. Numai să nu vă plictisiți. Eu fac, că nu e problemă. Mie îmi place să mă fac. Eu asta aici 2 ore cu voi. Numai voi să nu vă plictisiți de mine. Că tot șterg și iar fac și iar șterg și iar fac. Că pentru mine nu e problemă. Eu mă fac. Eu încerc. Așa. Da, șterg pe acesta.
mijloc sus. Acesta zici, da? Mijloc sus. Da, frumoasa mea, am ieșit din cauza că plângea bebe. Te-aș urmări mereu, cea mai bună mentoră. Mulțumesc din suflet. Te iubesc. Au că te iubesc, te pup. Mă gândeam la puiul meu, săracu, te iubesc. Mi-a venit în cap. Da, și mie, și tu mi-ești tare dragă, te iubesc. Auzi. Mă gândeam la puiul meu în același timp. Îmi fuge capul în toate direcțiile. Dar mi-ești tare dragă, să știi. Așa, mijloc sus. Sunt fetele mele. Cred că mi s-a oprit și muzica. Dar nu-i problemă. Ca să vedeți în câte părți gândesc eu. Că este ora 2. Și mai e puțin și trebuie să iasă puiul meu la pauză. Și mă și gândeam la el și te iubesc, mi-a ieșit. Dar nu-i problemă. Ramona, unde ai fost? De când te caut? Fă-ți un contur de buze cu creion nuanță și la urmă adaugi puțină nuanță de ruj. Păi eu vroiam prima dată să probăm nuanțele, că fetele îmi zic ce să pună aici, ce nuanțe vor să vadă, cum arată. Și după aceea facem și un contur când ne hotărâm la o culoare. Până atunci tot probăm. Ca să vadă fetele cum arată nuanțele. Așa. Asta este maro mijloc. Așa. Așa arată. Acesta. Nu o să-l las pe acesta, că nu-mi place. Mai dați-vă cu părerea, fetele. Mai e cineva cu mine? Mai e. Mă mir că stați cu mine, că tot dau jos, iar îl pun, iar dau jos, iar îl pun. Cine intră în reluare, cred că se plictisește și la primul ruj care îl schimb și iasă. Da. Bun, dau jos și pe acesta. Și de data asta spuneți-mi unul cu care să rămân. Că am tot probat. L-am probat. Ia să vedem pe care l-am probat. Deci, l-am probat pe acesta, pe acesta, pe acesta și pe acesta. Și acum spuneți-mi unul cu care să și rămân pe buze. Ce credeți voi că mi-ar sta bine din toate aceste nuanțe? Bun. O să-mi aleg și o nuanță de contur. E superb. Nu are cum să se... Stai, nu are cum să se... Da. Stă foarte bine. Mulțumesc frumos, vă pup, fetelor. Ups! Mulțumesc că sunteți aici. Roșu, partea a zice că și alte te prinde bine. Roșu! La make-up ăsta ce l-am făcut roșu? Cum ar fi? Nu știu, nu prea tare, adică... Ce ai? Hai să mai citesc aici odată. Da, trecem peste. O să... Numai 2 secunde. Să am grijă aici. Opa! Să am grijă aici de cineva. Gata. Am blocat un domn care are lume în program. Măgarule, l-au și văzut fetele mele. Stați liniștite că am avut grijă de el. Automat, papa, i-am dat bloc. Bun. Dacă ziceai, Silvana, că roșu, Silvana, nici nu zic așa, Maria, eu Maria, te pup. O să încerc un roșu și dacă îmi place cum arată, rămân cu roșu și nu vă mai țin, fetelor, că deja v-am plictisit. Oricum, eu mă mir cum de mai stați aici. Eu vă și țin așa la povești, nu stau deloc. Cred că de când am intrat nu mi-o cu gura deloc până acum. Că nu îmi place să intru și să stau, să nu zic nimic, să îmi povestesc cu voi. Mi-e place să comunic. A 6-lea din partea dreaptă. 3, 4, 5, 6. Păi mă puneți la treabă. Păi care nu le-am probat până acum? Ăsta sau ăsta? La care vă referiți? Că depinde cum stau. Adică eu o să încep pe acesta.
Să vedeți, ăsta e un roz. Până la urmă le încerc aproape pe toate și așa vedeți fiecare nuanță cum arată. Asta cred că e un roz. Stați mai 2 secunde că mi s-o asta în față și mă enervează. Asta este un roz drăguț. N-aș fi zis că arată așa, sinceră să fiu. Ce liniște când s-a oprit muzica asta. Imediat îi dau drumul înapoi că mă dor urechile de la atâta liniște. Nu-mi place fără muzică. Mai aplicăm puțin. Așa mult mă bucur că am avut ocazia să-mi cumpăr această paletă și să vă arăt și vouă enorm de mult. Uite, așa arată acesta, este acesta, da? Ioi, care intră aici și se bagă în seama. Asta mereu eu și mie îmi place să vorbesc numai când să vorbesc. Stai liniștită, nu-i problemă. Ce părere aveți? Rămân cu acesta? Cum vi se pare acest ruj? Cum ziceți și voi, nu știu. Sau să-l încerc roșu. Dar roșu aș încerca cel pe care l-am eu. Mă, nu știu dacă mi se duce atât de repede aceste două. Cum se duc acestea. Paula Deac se uită. Mulțumesc, vă pup, fetelor. Mersi mult că sunteți aici lângă mine. Nici nu știu de cât timp sunt în live, dar super drăguță. Mersi. Nu știu de cât timp sunt, dar cred că sunt de foarte mult timp. Dacă eu, când am intrat, am avut aici un colaj de o oră. Eu sper că n-am stat o oră în live. Spuneți-mi și mie de cât timp sunt în live. Aveți idee? Vă scrie de cât timp sunt în live? Că mie nu scrie. Mi s-a oprit muzica și mai să dau drumul în asta. Sper că nu l-am stat foarte mult, dar super drăguț, ești super, vă mulțumesc frumos. Am făcut un, nu știu dacă pot să zic make-up de zi, pentru că este puțin mai închis la ochi. Cam așa. Ai o oră, Doamne ferește. Pe de-aia mi s-a oprit mie colajul. Am o oră deja, gata, nu vă mai țin. Foarte frumos te prinde și după machiaj. O oră mi arată mie, ai o oră și 12 minute. Doamne ferește, am stat cu voi. M-ați spus să vă arăt astea și eu vi le-am arătat, că eu nu am nicio problemă cu asta. Eu vi le arăt. Eu vă arăt tot ce am eu aici. Dacă voi vreți și începeți, eu vi le arăt fiecare nuanțe în parte. Nu am mai făcut un contur, pentru că l-aș lăsa pe acesta. O să fac un contur data viitoare, pentru că am stat deja foarte mult și v-am ținut foarte mult din timpul vostru și nu vă mai țin. Nu mai aplic nimic, deocamdată atâta. Deci, o să facem o recapitulare, cum se făcea la școală. Am folosit acest fond de ten. Dacă așteptați să și caut. Acest fond de ten, care este nuanța 01. Apoi l-am combinat cu acest fond de ten, care este nuanța 02, nuanța 01, 02 până la 06 le găsiți așa, mari, opa. Sau dacă vă luați trusa, le găsiți așa doar aceste 4 nuanțe. Apoi, după fondul de ten, am folosit primerul, nu, concealerul, această nuanță, da. Puțin pe ploape și sub ploape am folosit-o eu așa am folosit-o, nu știu, voi vă folosiți cum vreți voi. După aceea mi-am aplicat pudra, să o și caut. Data viitoare o să le înșir toate pe aici prin casă. Am aplicat această pudră, mai apoi am început cu ochii și la ochi am folosit aceste două nuanțe, asta pe toată ploapa și asta pentru umbră. Cred că am folosit din toate. Apoi mi-am pus acest sclipici aici în pliul ploapei. Ești o prințesă, mulțumesc frumos, te pup. Așa.
Am folosit de asemenea tușul nostru pe care îl găsiți în magazinul nostru online. Dacă îl doriți, puteți scrie în privat și eu vă dau mai multe detalii. Ce preț, că alte detalii nu am ce să vă dau, că avem doar așa acest tuș și în nuanța de negru. Tușul, rimelul nu vi-l arăt pentru că nu am cel de la noi de la firmă, momentan. Ce am mai folosit? Am mai folosit și aceste palete pentru blush, dar nu știu dacă... Așa. Ramona, ești aici, da. Spune, te rog din suflet că pe perioada când m-am făcut eu cu blush nu era aici și am făcut un dezastru. Spune-mi și mie care este de fapt blush. Mie asta mi se pare că e prea roz ca să fie blush. Acesta, din câte mi-aduc aminte, mi-ai spus că este un contur de față. Spune-mi, te rog, care e mai exact blush-ul cu care ne putem da în obraj, ca să știe și cei care se uită la noi și ca să știu și eu, că nici eu n-am știut, m-am făcut cu toate, m-am mânjit toate și la final am șters și m-am făcut cu al meu din comerț, pentru că nu știam ce să-mi aplic. Bun, apoi am folosit rujuri, diferite rujuri, adică aproape pe toate le-am încercat. Nu am încercat aceste 3 și acesta. În rest le-am încercat pe toate, pe rest o să le încerc în următorul live și o să vi le arăt. Bun, și cam atât am folosit eu pentru acest make-up. Este un make-up simplu, nu este complicat. Le puteți face și voi. Dacă sunteți interesat de aceste pensule, le puteți achiziționa de asemenea din magazinul nostru online, adică de la mine puteți să-mi scrieți în privat și eu vă dau toate detaliile. Dacă vă doriți această geantă minunată pe care eu o am și o ador, mai 2 secunde să vă arăt și vouă, așa arată ea. De asemenea, puteți să-mi scrieți, acestea toate se găsesc în această geantă, se regăsesc în această geantă minunată. Creioanele de asemenea, eu nu le-am folosit pentru că am tot probat cu fetele mele drăguțe, am tot probat diferite nuanțe și nu am mai avut timp să mai fac și conturul, dar o să-l folosesc în următorul live. Cam atât am vrut să vă arăt eu vouă astăzi. Eu am făcut un machiaj simplu, așa mă fac eu, așa mă fartez eu. Dacă vă place, puteți să mă urmăriți în continuare, să-mi dați și urmărire dacă nu mă urmăriți. V-aș ruga din suflet să distribuiți, deși nu știu dacă se va mai uita altcineva la cât de mult am stat cu rujurile, dar poate sunt persoane care le plac. Și eu, sincer să fiu, înainte să intru în această companie, intram pe fete care se machiau și stăteam câte o oră, 2, cât stăteau acolo, stăteam și mă uitam la ele, nu contează cât stăteau. Dacă v-a plăcut acest machiaj și dacă vă plac sau vă interesează aceste produse pe care eu le promovez și le probez, pe care sunt foarte mândră și care mi-s tare dragi, puteți să-mi lăsați un mesaj dacă doriți să le achiziționați și eu revin cu toate detaliile. De asemenea, avem și alte produse, nu neapărat de make-up, avem și produse pentru domn și pentru domnișoare și parfumuri și produse de slăbit și produse pentru sănătate și pentru sport și biomolecule care sunt haine care ne ajută pentru dureri de coloană, de reumatism, de fel și fel. Doar trebuie să mă întrebați și eu vă dau toate detaliile. Iar în privința jobului, dacă vă doriți să lucrați la fel ca și mine, vă invit cu drag în echipa mea, îmi scrieți doar un singur mesaj și eu revin cu toate detaliile. V-aș ruga înainte să plecați în acest live să distribuiți ca să vadă toată lumea, să vadă cât mai multă lume despre ce e vorba în acest job online pe care eu îl am și îl ador. Mulțumesc din suflet tuturor că mi-ați fost alături și asta de atât de mult timp lângă mine. Am stat foarte mult live pentru că este primul meu live pe care îl fac când mă machez. O să mai fie și alte live-uri, cu siguranță voi face unul cu Ramona pentru că îmi doresc. Era pregătit să facem primul live pe care îl fac cu aceste produse, era pregătit să-l fac cu Ramona, dar ieri am avut ceva probleme și l-am amânat. Pe parcurs o să facem cu siguranță un live amândouă. Blush-ul este paleta din 4 culori, doar că ai un iluminator și 3 blush-uri. 4 culori. Asta. Deci am un
iluminator. Deci tot am făcut eu bine ce am făcut și 3 blush-uri. Da, asta mi se pare roz pentru mine. Da, pe parcurs o să mai probez și să mai fac și alte combinații și cu siguranță o să-mi iese ceva. Bun, diferite culori. Pudră colorantă bronz este pentru a construi conturul feței sau a închide fondul de ten pe timpul verii. Ai, ce de mi-ai scris aici, stai să citesc. De asta este mai de fată și se numește Enki Power, pudră colorantă. Super. La asta se referă cea cu iluminatorul și la aceasta. Super tare. Mă bucur din suflet că le am. O să mai învăț cu siguranță foarte multe lucruri despre ele, pentru că momentan sunt la început și nu le știu și le încurc și ați văzut cum am dat răscoale pe aici cu ele într-una. Atât am vrut să vă spun, nu vă mai țin pentru că v-am căpăit de cap. V-am ținut prea mult. Vă doresc o zi bună. Vă mulțumesc că mi-a stat alături. V-aș ruga din suflet să-mi distribuiți acest live. Și dacă doriți aceste produse sau dacă doriți să intrați în jobul acesta minunat pe care eu îl fac de acasă cu fetița mea, cu familia mea și sunt foarte mândră că pot să fac asta, atunci puteți să-mi lăsați un mesaj. Vă pup și vă doresc o zi bună. Acesta este machiajul pe care eu astăzi l-am făcut. Ne auzim cu siguranță în următorul live pe care o să îl anunț. Nu o să mai intru așa. Vă pup și vă doresc o zi bună. La revedere!